prieteni! Astăzi vă voi arăta cum să construiți o mini-fermă de cai de la Lego Friends. Mai întâi, o să vină un set cu două cărticele. Prima vă va arăta cum să faceți un mini dușuleț și o mini fântână pentru cai. Și în a doua carte vom avea aici toate paginile și toate nivelele la care vor veni casele. Așa, mai întâi va veni în set și prima va fi această cărticică mică cu 1, a doua cu 2, după aceea 3 și vă arată fiecare nivel în parte, cum va trebui să arate și ultimul este 6. Acestea sunt toate piesele și căsuța așa va trebui să arate. Așa este căsuța. Și aceasta este Alia și are de companie acest căluț super cute cu o cască. Și Autumn cu Cloud, așa vor veni, și Spring cu Alia. Și aici vom avea trăsura, o mini trăsură. Și acum vă voi arăta cum să puneți trăsura pe un cal la Lego. Mai întâi dați aceste două piese, după aceea puneți piesa aceasta aici. După aceea puneți la loc. Aici va sta una dintre fete, dar se poate da și canapelele și veți putea să le puneți mai ușor. Iar calul va merge și încă o chestie care am vrut să vă arăt. Calul poate să meargă așa sau așa. Așa. Și când vreți să-l dați jos, faceți așa. Așa. Puneți la loc aici. Asta. Și gata. Oare vă întrebați ce este asta? Și eu, când am făcut-o, m-am întrebat ce este oare. Acesta este un mini obstacol. Calul când merge, aici va sta coechipierul și el va merge și va sări. Și în acest timp, el poate să stea și fără șa și cu șa. În interior, aici, vom putea lua șaua pentru cal. Fiecare cal are șaua lui și dăm fundița. Aici mergem. Avem și un varză și mini caca. Vom lua hamul, îl punem așa încet. Nici eu nu știu cum se pune prea bine. Ne arată aici în carte. La ultimele 4 pagini va arăta cum să puneți hamul pe cal. Uitați! Aveți aici instrucțiunile și așa și așa. Adică așa. Invers. Ok. Nici eu nu știu prea bine să ziceți că sunt mega expertă. Fiecare învățăm. Deci așa, așa, gata. M-am prins și eu. Puneam așa și l-am pus invers. Sunt tare rău de tot. Până la urmă anul ăsta mă prins. Că bine, de parcă nu o trece anul. Gen.
Gata, prieteni, am pus și hamul într-un fel, gata, în sfârșit. Și poate coechipierul, adică Alia, poate să stea așa și să țină de ham, așa. Așa și așa. Și ea poate sări peste obstacol, dar bine, înțeles că trebuie să-i puneți casca de protecție. Și dacă vreți să fie mai drăguță, puteți să luați funda și să puneți aici. Și la cal puteți să-i puneți. Și cam așa se face. Și aici are fiecare grajdul lui. Și înăuntru putem observa că au fân, aici se pune fân, avem aici și vine, ne facem că vine Alia, merge, ce merge, deci merge așa și ia de aici fân, pune în grajd, ia de aici fân și pune în grajd, așa vom putea vedea și pe cutie. Avem aici, puteți vedea, și aici, din câte puteți observa, este un mini treabă. Și aici stau hamurile cailor. Și acum vă voi arăta interiorul casei. Înainte, aici putem observa că este o mini căsuță de pui, da, și-a căzut puiul. Așa. Și îl zboară în căsuța lui cu puișori. Și aici putem observa că este geamul bucătăriei. Și dacă dăm în spate, putem observa un mini șoricel care mănâncă cașcaval. Și aici putem observa un delicios sandwich. Aici ceaiul, ceasul și tabloul foarte frumos. Aici avem mini-soba și aici dormitoarele fetelor, unde ele vor dormi. Un exemplu, ea stă aici și aici puteți pune casca, puteți pune mai multe chestii, iar caii pot să se ducă și singuri la ei în grajd. Fiecare la ei în grajd. Bineînțeles, după ce le dăm hamul jos, pentru că nu vrem să stea inconfortabil. Și fiecare cal este la locul lui. Fetele se duc și ele la culcare. Așa. Aici avem, din câte puteți observa, varza. Fetele se bag la culcare. Fiecare fată la locul ei. Dacă puteți, fără pauze sau cu pauze, mie mi-a luat în jur de o oră și jumătate ca să fac, dar vouă vă poate lua și mai puțin. Depinde câte pauze faceți. N-am luat decât o pauză mică. Dacă puteți să nu luați pauze, adică să faceți fără pauze, vă poate lua o oră jumătate. Aici avem, în caz că se strică ceva, ciocanelul. Aici avem toate supunurile, morcovi mai mulți aici. Și aici avem tomberonul. Aici un fenilinar în caz că se întrerupe curentul și ceasul, bineînțeles. Aici va veni trăsura. Hamurile, aici. Și acum voi da exemplu și în ce fel se
folosește chestiuța asta. În primul rând, luăm un cal, o fată și aici putem să dăm așa. Aceasta este pentru a nu se pune soarele, să nu bată soarele în cijmea, să nu devină apa mai caldă. Și aici vin caii și pe apă de jos, că aici lângă săpun se află apa de unde beau ei apă și aici vine o fată, ia găleata, se duce la cijmea și apă și pune apă. Acesta este clăbucul și avem, bineînțeles, peria. Așa se folosește și această mini-cijmea. Caii se duc în grajd și la prânz, după ce fetele au călărit, se duc și mănâncă un sandwich. Mănâncă și ele ce doresc. Bineînțeles, cu șorțelul lângă el. Aici putem vedea un mini pom, un mini măr și steagul. Grajdul este foarte bine protejat, pentru că în caz că se întâmplă ceva cu caii, fetele sunt deasupra lor. Uitați, din câte puteți vedea aici, dorm fetele. Aici, bineînțeles, este un perete, dar ca să fie mai drăguț, a fost așa. Și aici pot sta fetele și în caz că se întâmplă, bineînțeles, ceva, fetele pot auzi, coboară repede pe scări. Aici avem scările. Deschid ușa. Ies. Închid ușa. Se duc aici. Aici este ca un mini balcon. Coboară scările. Se duc repede și vin în grajd. Sper că v-a plăcut. Nu a fost absolut deloc greu. Eu zic că este un rezultat foarte frumos. Încercați și voi. Vă pup!